Salut și bine v-am găsit la un nou live cu Dungeons 3. N-am mai făcut de vreo aproximativ 4 luni. Cred că 4 luni, cam așa, 3-4 luni pe acolo. Și din câte mi-aduc aminte, mai avem vreo 5 sau 2, cred, adică din ce mi-aduc aminte pare că se termină. Deci, hai de ce, nu că jocul nu e rău, chiar e destul de fain. Și ce să vezi, terminăm încă o serie. Am dat să-mi intre în joc încă se încarcă. Sper să după acum figuri, chiar fi. Să zică, nu te joci tu astăzi Dungeons 3. Bine, titlul se schimbă repede, nu-i problemă. Dar e cheful de joacă. Că așa mă gândeam, deci am Parcă ai 3 aici, tot vine parcă să joc, parcă să nu, știi, Metro, aștept să mai termin din serii și după o să mă apuc de asta. Am toată seria, Metro Last Light și Metro Exodus. Cred că o să folosesc Enchant Edition. Nu, o să vedem. Oricum, până atunci mai vedem. Dungeons 3, frumos, launch game. Îmi place că are și el un launcher al lui, așa. Bun, opa, le-am uitat pe să se bun. Așa. Bun, asta a fost. Și să schimb la joc. Dungeons 3 aici. Nu mi-a arătat. Dispăruse nebunul. Heroes bleated in fear as the wicked evil returned. Continue game, n-avem așa ceva. Skirmish, nu știu ce era asta. Campaign, ce să vezi? Main campaign. The Prince of Hell. Talia had reached Termite Island. The time had come to begin preparations for the attack on Doloran and Yaina Overproud. Se aude bine sau să dau mai tare? Voi îmi spuneți. Elish. If the game is too easy for you. New rooms and creatures. Lakesville fell like a sandcastle under the feet of a 4-year-old, and afterwards was plundered in accordance with age-old custom. Yet as satisfying as it was just a little fish in a great big ocean of good. For the hydrophobic evil had, from the start, planned to capture the city's amazing fleet, which, as opposed to the horde ships, did not sink like rocks. And so it was that Talia's creatures were driven aboard and the sails were hoisted. As the smoking ruins of the city slowly disappeared below the horizon behind them, the ships set sail for Termite Island, even if no one actually saw the impressive sight, as everyone, hey, I said everyone, was focused on the new target. The aforementioned island was the seat of the magician Yaina Overproud. Yaina was pretty. O să văd că sper că nu se termină, se strică ceva. Nu pot să dau mai tare acum. O să dau de aici. That weren't already enough reason to deal with her. She was also one of Tanos's buddies. Yaina ruled from Doloran. Doloran, home of arcane magic and high finance alike. Disgusting. Upon landing, the leisurely evil's army slowly made their way to the financial capital. Yet it would be a good idea to acquire additional, even more powerful allies before facing Yaina. Acum să dai arătare jocul. Lasă și o să dau densitare acum de aici. Să vedem cum se aude acum. Apoi dacă pot să dau mai tare. Talia and the remains of the cold-blooded evil's army had reached Termite Island. Here, the egotistical magician Yaina Overproud ruled over her magical financial stronghold of Doloran. I'll take care of this witch in short order.
We'll just build up an army and beat on everything we see, just the way we did before. Big brain, It's nu? always worked until now, whereby the question arises, what the hell kind of a strange room is that? Ah, asta e camera nouă. What's it good for? In fact, that was an excellent question. Naturally, it was a... Oh, wait, wait a moment. Yes, actually, it was a hellhole. A hellhole is a portal directly to Au hell. pierdut linia. What do we need that for, you ask yourselves? Another excellent question. Ah, here. Because we want to summon a pit fiend, of course. The demonic and savvy evil plan to lead a pit fiend to Doloran in order to have an ace up its sleeve in the fight against Yaina Overproud. An ingenious plan, I must say. Okay, Pit Fiend sounds good. I can see him now. This guy with muscles of steel and... whatever. How do we do this? Well, first we need a few ingredients, which we then, for the sake of simplicity, just throw into the hellhole. We need corpse dust. However, it has to be from Termite Island, so we can't just scrape it off our zombies, but have to organize some from local graveyards. And toenails? That's simple. Oh, from a centaur. Fortunately, these primitive beings should have a few camps around here. What a coincidence. Besides that, we also need some worm slime. Ugh. Saying it makes me shudder. And spider legs. We'll probably find those kinds of creatures here in the underground. Probably a lot sooner than the tense evil would like. Trebuie să vezi acum. Oh yes, and it also requires... Options, sound, main volume, așa, dialog o să fie mai tare, efectul o să fie cam așa. The dungeon heart is being attacked, but unfortunately live heroes too. They're not likely to let themselves be thrown in there just like that, so we need a plan. We can think about that later. The other things will be easier to get. Through fair trade? Through killing. Trebuie să luăm și de aici mana. Deci cum o faci asta? Spune dacă trebuie mai tare, mai încet. Mi se pare acum că... Încă mă joc cu sunetul ăsta. Mereu m-a deranjat sunetul ăsta. Trebuie să vezi, mărim găinile. Uite, mai mult aur. Cred că aici trebuie să ajung. Bun, deci le-am așa. Unde era aici? Da. Am apăsat pe ceva pentru. Care era asta? Bun. More creatures. N-ar fi rău. Bani am. Da, să avem mai mulți. Asta. You can lock defeated heroes up in the prison. They slowly starve to death, after which they become skeletons. Practical side effect, this also generates a title, a little evilness for you. Am citit title, de ce? Nu știu. Ok. Asta eliminați în continuare.
faceți așa, stau, facem o căpere tot de bani. O combinăm așa. Aici vedem, o lăsăm așa momentan, nu te fac, ăsta iarăși. Partea asta o vedem mai târziu. Aici deja aș putea să fac pentru ăștia. Să măresc puțin, aici la gheini. Aici tot așa. It's payday. Aș vrea să umplu ăsta. Ăsta. Hai să face sau. Momentan o să stupați partea asta. O să spațiți două. Trebuie să-i pun la muncă cum trebuie, uite. Vreau camerele să fie cât mai ok făcute și după să... Așa, ăsta... Așa. Nu, ăsta nu, fac. Lasă-l acum așa. Tot apăs V. Bun, acum ne fac camera cu Vortex. Aș putea să fac aici. Dai. Malicious creatures are marching across Termite Island. Men, and of course women. Stop them, for the Alliance. Well, Of course. not the Alliance, but the Alliance of all good folk, and so, you know what I mean. Anyway, stop them, for the goddess. Whoops! Apparently the heroes weren't as stupid as they looked and had noticed the pitter-patter and banging in the underground. As if that weren't enough, Yaina Overproud herself was there. Excellent. That saves me a lot of time and work if I can defeat her right here. Easy there. We really don't have the kind of budget that lets us burn a story character in a single map. Besides, it was necessary to stop the marching heroes, and then, immediately following a stay in the dungeon's own hotel, Le Prison, sacrifice them to the hellhole. Aș vrea să fac camera aici. Dacă nu pot să fac, nu Vortex-ul ăsta. Vortex numea? Mana, decizii Vortex. Așa să fie numai camera sau... Acum că trebuie să apăs, bă, n-apăs. Vortex, da, așa se numea. A, și în Arcanium. Îmi place că să rapid, pam. Fel. There are enemies in your dungeon. Vortex is built a portal for each of your demo when așa, ok. Asta mă interesează pe mine. Hai, la bătaie. E bun, păi să la mâncare mie. Mâncarea o aici, ok. Cred că o să măresc puțin zona asta. Ei, da, de bani au aici. O să fac și zona asta cum trebuie. Așa. Nu mai am bani. Ok. Much like the Hero Academy on Newbie Island, Termite Island was a place frequented by aspiring adventurers. When rumors of a newly opened dungeon made the rounds, many heroes came from all over the island. These would be unpleasantly surprised to encounter not a nicely balanced beginner's dungeon,
but the cruel evils complex and trap-riddled caves instead. Hai, ridică, dă-i. Sper cum să nu mor. Din câte mi-aduc aminte. Hasta la vista, baby. Bobby. Asta. Yeah, mega disgusting use for each other or something. The disgusting evil picked up some worm slime with the hand of terror and threw it into the hellhole. What a waste. What the hell do they make from that stuff? Baby powder? What a diabolical idea. Da, sigur. Nu. Nu dimori, nu. Hai. A fost 0 ce a fost o dată. Bun, acum am bani. Aici. Ce zic băieți, facem așa? Facem. Bun. Ori facem treabă bună, ori mai facem aia treabă. Arcane-ul. Payday. While the battening down the hatches evil's dungeon was pleasing and attractive, outside, a whole world of evil surprises and insidious events triggered by entering unmarked areas awaited. What was the fearful evil waiting for? Ori putea să ajung aici. Uite aici mai multă mana. Uh-oh, a spider nest has been unearthed. Hai, dar vezi zombie. Heroes are stealing your gold. The arachnomanic evil had torn off the first spider leg, just what it needed for the hellhole. It carelessly threw the rest of the spider and the remaining 7 legs aside. Păi ia plecați, mă. Ce puneți voi mâna pe urmă, că vă dau două. Dacă nu vă pot bate eu. Zombie s-a dus. Spider leg, ok, lasă aici. Ei, n-a murit, se întoarce ea. Ăsta a murit. Lasă că-l iau ăștia, îl ridică. Așa, și trebuie să fac camera rapid. Vortex, uite aici, pam. Nu poți băi repede pe aici. Stai. Stai că nu vreau să pierd acum.
Așa, bun, bravo. Așa, bun, nu vreau să moară ăla de... Am întrebat de ce camera asta nu putem să fac. Dar să sapă mult asta. Trebuie să facem camera mai mare. Puțin mai mare. A, uite așa și facem camera asta până pe aici, la genul. Enemies have entered the dungeon. Ia bate-ți-o. Am multă mana. Uite aici niște mana. A trebuit și aici a făcut cameră. Și atunci va trebui să așa. Facem așa. Deci o să dăm asta, bam, să fie făcută camera frumos. Dar avem partea asta. Că trebuie să punem perete, știi? Și fac și... Asta e o intrare și aici facem frumos Segotep. Bam. Așa rămâne. Păi, să nu fie frumos el, doamne. Mai trebuie picioare? Dar mai trebuie pe picioare? Uite aici, bam, și aruncă tot. The set done. All of the spider legs have been tossed into the hellhole. The spider-hating evil had mastered the assignment without even breaking a sweat. Nothing. Eu nu sper, mă. E învățat. Ne. O să mai iau din ăștia. Sau să nevoie de la încă nu pot să fac. Însă n-am treabă, ăsta ar fi fost o chestie, Iron Head-ul. Some kind of staging post would be required before any heroes could be sacrificed to the hellhole. Undefeated heroes would be rather uncooperative, but dead ones would be of no help to the blood evil. The solution was obvious. A prison had to be built. The always wanted to be a prison guard evil immediately began to research and build one. Hai, să descurci, da? Bun, să nu se descurce. Azi acum are oricum intră înapoi acolo. La Vortex. Da, după live o să intră. Poate mai târziu, că o să ies puțin. Să filmez puțin din Smite, că... Nu. Și... reintru. Oricum, da, după live o să intră. Ăla e răspunsul. Bun. Eu voiam să intru aici. Trebuie loc ceva, da, și ăsta. No, bine. Nu unde ăsta comurit. Stai mă, că ăsta n-avea cum să intre. Ia uite-mă. Bun, am săpat destul acum să-i las să facă bani. No creatures erau aici. Lăsa pe și asta. Că poate mai sunt ceva pe engine și na. Așa? Deci nu mă las să le iau. A, nu vreau așa. Ok, nu mă duc după ăla că... O să...
mor. Gen, o să sparg ăla și n-am nevoie acum. Bun, army. Am nevoie de asta, ăsta zombie o să iau, ăștia așa, ăsta și pe ea. Bun. Hai, dați afară cu voi. Buști. Uite-vă că la cât s-au venit și amici. Yeah? Asta trebuie bătută. Așa. Bun, mergem mai întâi pe aici. Hai să tot așa tunurile, că ei nu sunt cine știe, tunurile sunt de ei. Pretty Sardan. Ah. Azi. Am nevoie de 100 ca să-mi iau prisonul. Oh, 200 direct. Păi stai așa, research. Hai, de la 200 în 100. Am nevoie și de asta. Să avem maximă sau mai mă costă. Asta, asta era 100. Stai așa că mi iau astea ca să am. Este asta la nouă. Dar nu-mi dă foarte mult, da? Bine, lasă, hai să mergem. Câțiva dintre ei sunt buliți destul de rău. Human Strength. Cred că sunt nevoie de portalul ăla. Deci lasă, întoarce-te-le. Avem și scădere pe aici. There are enemies in your dungeon. Da, lasă că îi batem acum. Eu o să facem prisonul fix aici. Bubuială. Așa, bun. Ce aveam aici? Naga. Acum o să strâng 150 de asta. Perfect. Oricum vreau să mai măresc puțin că era în ceva de bă, e totuși un prieten, hai să luăm cum trebuie din el. Dar să-mi iau și asta aici. Dar nu știu dacă e și mana pe aici, dacă o să... Oricum asta după, da, bine. Așa, acum, dar nu pot să-mi iau încă nagă, că n-am spațiu. It's payday. Payday! Hai că avem banii, băi. Da, uite. Hai. Armata mea ce zice? Are viață, ăsta își face acum, ăsta la fel. Deci dacă mai mă atacă cineva, i-am pe... Pot să iau și pe ăștia doi. E ok. Am unități. A făcut asta. Research. Lecturerul aș putea să fac ceva de genul aici.
Așa, să pun pe cineva să facă prison acum. Uite așa o să fie prison. Enemies have entered the dungeon. O să le măreți The asta first camera. prison had been built. Now, heroes could be imprisoned when they were defeated. This was not only important for sacrificing the heroes the hellhole so desperately wanted, but also because each hero generated some evilness at the end of their stay. Exactly. Let them stew and rot in prison, the miserable do-gooders. Something our quick-tempered protagonist obviously desired. The very best thing, though, was the fact that any heroes that died in prison became skeletons. The necrotic evil immediately wanted to try this out, of course. Uite cum îi fac ei. Acolo stai, la carceră cu tine. Am pus plebi în cușcă. Ce am pe aici? Vrei să ieși afară? Încă o naga. O să te bag afară, că nu ești de pușcărie. Îmi place cum fac pereții repede. Da, să vedem și aici ce zic ăștia. War of the Sacrifice. Aici n-am... Uite bă. Ia să vedem ăsta de Tinker cum îl facem asta. Să pun aici, uite așa. A giant worm has nested in the dungeon. Oliu! Ei, o carte. Wage reduction. Ah, varna, câți pe cine să iau asta, sincer. Enemies have entered the dungeon. O să o pun aici momentan. S-a luat o bătaie. Da, îi bate asta singură, dar în fine, hai. Să fie și aici. Uite, bam. Ei, mandror. Destroy the good! Și tu la vierme. The listening closely evil was informed that the demons of the hellhole might be interested in trading a handful of priestesses of the light for one of their female demons. Opa. This sounded like a very interesting trade indeed. Da, o să pun... Fapt research. Pot să fac așa ca să mă duc mai departe, să-i caut pe ăștia. Uite ce... Am să luat, bă. Era să moară. Nu mă duc atunci pe It cealaltă. was done. All of the requisite worm slime had been collected. Oh my, I saw this documentary about liposuction one time, and this stuff was... Oh, forget it. Another challenge mastered by the repulsive Da, o evil. să las pe ăștia să facă skeleton și după. Ia bă, fugi! Payday! Rumor has it that the demons of the hellhole might welcome the sacrifice of a few little snots. Or maybe it's just because it's fun, too.
The experimental evil immediately tried it out. 250, essa aí 250. Ok. A hero died in the unspeakable evil's prison. In fact, this wasn't such a bad thing. A skeleton rose from the dead hero's remains, which would henceforth serve the homicidal evil without questions or demands. Bom. Dați-le! Nu lăsați! The prepared to make a sacrifice evil threw another hero into the hellhole. The demon appeasing evil had sacrificed a hero. Oh, The hellhole rewarded the sacrifice of a live hero with a respectable burn. yeah, fuck. While it was fun watching corpses disappear into the hellhole, the demons explicitly demanded live heroes. These had to be pulled from a prison that the anticipating evil had hopefully already built. Another lemming rushed over the cliff. Oh, I mean hero and hellhole, sorry. Amarcați! The demon appeasing evil had sacrificed a hero. Bun, ia să vedem care au gaz acum. Deci... Asta... Hai că și zombie. Se iau ăștia naga, fac campurile. Just wait. Fix healer îmi pleacă, mă, mie. Bun. Enemies have entered the dungeon. Tu, voi doi. Din 3, hai. Oh, they! Acum mai avem nevoie. Uite arcași de cum stau aici, 3 arcași până acum. The hellhole rewarded the sacrifice of a live hero with a respectable burn. Și gunner-ul, It gata. was done. The self-sacrificing evil had thrown the required number of heroes into the hellhole, which in turn commented on the fact with a loud, contented belch. Mai vreau să fac mai mulți? Da, o să le păstrez eu pe aici. Oh, they! Command me! Ah! Take me to the enemy! Vai de capul meu. Dar tu vii aici, Death to ha? all that- Lăsa-te la urmă. Vai.
Hai să putea să nu găsesc eu iar aur. Fac asta zona de aur, asta o să fie zona de muncit. There are enemies in your dungeon. Așa, uite, până aici. Dar ne odiază ăștia cam... Payday. Hai, că e bine. Uite așa. Am 1, 2 de 3, păi, perfect. Fac așa. Iau pe ăsta. Research, research, research. Deu. Am mărit și pe asta puțin că e prea slabă. Asta nu cred că are treabă, uite, au destule paturi. Aici tot așa ar trebui să aibă destule locuri. Așa. Așa. Bam. Asta s-a făcut mare parte. Bun. Asta ce era? There are enemies in your dungeon. Of se putea. Vino tu. Ouch! Cred că am început să dea ăștia mai mult bubuială. Ok. The power flows through my veins. Hai să nu mă interesează campania. Da, nu mă interesează acum. Asta e că am făcut. Uitați să mai construiesc pe asta. Hai, uite, mai mult. Bun, aici vreau să fac niște pereți. Aici. Așa, aici. Din căror îmi trebuie. O să fac așa. Când dăm partea asta și o să folosesc tot boxurile de partea aia. Așa, în partea asta, uite, s-au pus să facă. Cum îl foloseam? Doar scroll. Nu învățam scroll și erau scrollurile astea. Aici n-am treaba aparent cu scrollurile. Dar trebuie cu asta să măresc.
Room. N-aș trai, nu, n-ar fi rău. Iar am intrat aici. Enemies have entered the dungeon. Data este. Plus 6. Dai bătuti. Facem aici scheletoni. My secret and mystical counselors, who only I can see, tell me that the demons would love to see some skilled elven archers thrown into the hellhole. Apparently, they need someone to hunt giant mosquitoes. Counselors only you can see. My goodness, as if your split personality wasn't annoying enough. I can't really argue with you there. I too wish that Sister Goody Two-Shoes would finally go and bother someone else. Maybe we should see what happens when we throw a few of these elves with the swords into the hellhole. Why? Is that some sort of secret recipe? Recipe? No idea. But it sounds like fun. Damn fair-skinned elves. Oh, but in the end, they are related to us. Those true cuddling hippies have nothing in common with us dark elves. Cum făceam cărțile? Altceva, să ce? Așa se făcea, mă. Ia uite. Bag o din asta. Ăștia, care era? Tu pitiful? Open stack, PT, așa, ignore damage feature. Nu, asta de teleport. Asta, nici asta nu mă interesează. Ar fi rea. There are enemies in your dungeon. Am înțeles acum de asta. Ouch! Da, bun, că e cam dădea omorul ăsta. Așa, bun. Dacă au început să-și facă treaba pe aici. Așa, bun. Uite, și pot să fac acum? Deci nu pot să le selectez. Dacă eu n-am făcut camera, bă, uit mereu. Uite așa. Mai bine, stai așa acum. Uite aici. De ce nu pot să dau rotiți? Of, bine.
Așa. Partea asta la altă aici. Enemies have entered the dungeon. Cred că și așa merge. Trebuie să-i bat ăștia pe aici. Hai, tot ok. Nu te bai. Ați să ia sau pus să mă. Tot uit să mai dau și scăpăruri. De fapt, nici nu prea pot să fac. Distribuie la additional cover. Trebuie să-i vânesc pe ăștia. God, feel one better than any basic study of medicine. Increase Naga scaling rate by 50%. Yeah. Ia să începem să atacăm. Să dăm mai multe zone. Am și ăștia acasă, bam. De fapt, l-am pe toți. Mai este nivel mai mic, nivel mai mare, asta este. Direct. Freeze acum. Așa, bun, voi. Time to take out the trash. Destroy them all. Au găsit ăștia acolo, cum asta face. Bun, așa se face. Asta-i? Payday. Cam 14 minute, nu prea mă interesează. Își dai viața așa cum trebuie. Hai, mai trebuie. 350. The eager to explore Evil's army had discovered one of the heroes' camps. They immediately took care of its demolition. Exactly. Come on. Let's tear the place apart. Vai de capul lor. Fără healeri. E greu. Another glorious victory for the Queen of Evil. Critical bonus. For the absolute evil. Of course. Lucky hitter. I mean, it's not my army. Not yet. Anyway. You're the Queen of Evil? Well, I didn't vote for you. And anyways, Queen of the Damned sounds better to me. Really? Oh, God. Terrible film. Except for the music. But of course, a bit better love story than that bitter Twilight. And stay down! Bye bye, baby! Don't garden. Opa, avem urci. More skeleti, And opa. still, the Horde, I mean the evil, spread their infestation across Termite Island. Onwards, peoples of the Alliance, drive this riffraff off. Otherwise, the tourists will stay away and we'll have to close up shop. I'll be at your side. Well, later. I have something important to do in Doloran. All the best, and for the Alliance and so forth. Damn, that cowardly magician is escaping. Just like I hadn't said anything. As Jaina got out of dodge, her subordinate heroes from the nearby village did what heroes did best. Desperately head for their opponents, using brute force and violence with absolutely no finesse whatsoever.
The dungeon protecting evil made ready. Bun, gata. Nu știu acum asta. Am la kill. Mai mult să văd ce pot să mai... Le mai urăsc așa. Câte să search, așa. Ok, nu asta. Nici asta n-aș vrea acum. Da, mai știu, nu asta. De fapt, uite acum. Am mai făcut eu ceva de genul și n-a fost prea ok. Time to take out the trash. Destroy them all. Așa, bun. You don't have to stick to any human rights convention. This research lets you lock out. Allows you to have even more of this working one thread. Nu sunt așa mare fan de pără. Thanks to more comfortable beds, your creatures now sleep better, improves now. Reviving. Așa, mai am nevoie de puțin și... ba. Zombie mort. Ar fi 2, a? Plan, tare, ce... Yeah? Acum mai asta să... Whoops! The first centaur had lost one of its toenails. How sad. But it was exactly what the absolutely no regrets whatsoever evil needed for the hellhole. Trebuie 10. Și bucăți. Dăm pe The healer. exploratory evil had discovered a sweet little graveyard. Would it be able to find some of the corpse dust it needed here? As a really broad hint, the savvy narrator pointed out to the perplexed evil that the graves in the graveyard might just need a hearty smack or nudge to release the valuable corpse dust. Îl doi heal și la ăsta? Pare nu. Ok. E ceva genul, oricum se regenerează, chiar dacă mă... Direct la bază. Heyday! Vă asta că aici aveam o carte, ha? Armor bonus. 5 3 3 Sigur că a rămas? I am the queen of Mai sunt de evil. 4. Uite-mă, era după piatra. Ia tu asta, dar mă rog. Probabil fie mai tanky așa. 2250 viață. What do you want me to do? Vino qua. Opa. The fabulous evil's armies had reached the city. Yaina, however, was long gone. Then I suppose I'll just have to take it out on the inhabitants. Forward! Ugh, haven't you plunged enough cities into ruin? Is that a trick question? I'll admit I could have saved myself the question. You monster! Thanks. Замечайте, să le iau, să am protecție maximă.
Dați-mă pe ăsta. Ăsta ne dă nouă eroare. There are enemies in your dungeon. Am scos cum bate ăsta rapid și bam, bam, ne ducem acasă. This hero camp has been destroyed. Excellent work. So now let's do it again. Oh, the poor souls who have to die because of my failure and my lack of willpower. It's so sad. Ha ha ha! Plunder, burn, kill. Nu știu ce trebuie că n-aveam... mi-am spart ăștia de la... Hai. Ia-l băgați-mă așa. Da, corect. The first centaur toenails disappeared into the hellhole. A short neigh could be heard. I don't really want to know what the demons do with those. Asta cam... Asta cu mai mult gold. Makes dungeon tougher, increases life. Your dungeon heart will automatically heal any damage. Ok. Ar trebui să mă și astea. Baba. Auxiliary narrow spell. Great gobbler spell. Great gobblers. Ce vreau să dau? Așa, you need to yell to come. Your bench is become even louder. Now you need to yell to communicate. Da, increases your bench range, așa. Ăsta l-am pus, ăsta l-am pus, ăstea nu mă interesează acum. Dos sorbelți, nu știu dacă mai e ceva pe care le-aș vrea acum. Asta cred că mai mult. Enemies have entered the dungeon. Așa? Nu știu ceva interesant. Și zice fiecare ce are. Uite așa. Bam. Acolo în 30 secunde. Gobbler, stai mă, să-i... Da. Mișto. Azi, din câte știu, parcă nu se termină niciodată, nu? Dacă... nu, asta e diamond, așa. Remaining infinite. Asta mai are 8000. Asta mi se pare că era cea mai nouă, 13000. Asta e că a rămas, ăsta e full.
Ce-mi două de-astea? There are enemies in your dungeon. Asta cu perea numai asta... Da. Mi s-au supărat, mă, ăștia. Mă, n-aveți locuri să dormiți? Eu că fac camera mai mare. Du-te, bă. O să mă răsc aici camera, că... Nu. Mă arunci aici camera, că e prea... Ui, jale. Deveniți târsti, a? Ia că facem aici o cameră, bam. O vedeți așa, o mărim. Și vă facem și vouă pere. Dacă să... Vă facem și vouă, nu-i bai. Ok. Nu știu ce a luat pe aia, dar eu luat. Iar că sunt ok. Publish. Uh-oh, a spider nest has been unearthed. E mai neregulat așa. Că n-au 4 ăștia. Stai mă că fac ăștia acum 4. Da, uite acum o să am nevoie așa. Am nevoie... Tot o să vă iau pe toți. Îți dau 2 palme să vezi ce trebuie. Ia, hai la bătaie. XP pentru toată lumea. Hai, de-aia am pus. Hopefully no one has arachnophobia. A spider nest has been discovered. Shadow. Okay. Oops. Era să apăs. Dăm aici. Enemies have entered the dungeon.
There are enemies in your dungeon. Hey! Hop. Se tiver și... Na. Payday. O să mai dau tot așa rapid, dacă se decide ceva sau... Hai, pe ăștia la... La pucălie îi băgam. Are și aici, logic. Aici l-am double. De ce, bă? Că-ți dau două palme? Ce foame... ce somn și... vrei bere. Păi du-te, bă, și dormi. Îi dau două palme. Uite aici, bere. E mai bun, da? Hai, Tășan, ți-a trebuit că-ți dau două palme. Just ok, haideți mă cu mai multe. Asta s-a la maxim, nu? Dacă să nu mai bage nici pe ei în seamă. Oh, la maxim. Acum se începe. Încă două de astea, încă o din asta. Băgăm niște orice. Nu, asta așa a fost. Am deloc eroi. Eroi sunt. Nimic. Momentan asta e maximum pe care l-am, nu? O să măresc de la ăștia. Ai venit și damage. L-a trecut fără la toți. Acum. Armată. Hai da. Nu. Ia-l și pe ăsta. Hai așa, cam aici. Am portat la aproape de ei, de ce să mai mă chinui? Thanos must die. Am aici de stai lista. Intru acum pe stai. Direct le dau. Nu n-au. Ei, rezistentă partea la... Se reziste. E bine că veniți voi acum. Asta că noi dăm aici bubuială. Sadly, one of the hero's mighty champions lived in the city.
Ronin, whose cliché-soaked name we stole one-to-one from another universe, had retired here and was anything but pleased to see evil creatures. However, whoever put that sanctimonious do-gooders lights out permanently was sure to be richly rewarded. Reward or not, it'll be fun. Come on, fight! E mai pe cuvui. N-am murit niciunul. The great champion Ronin hit the floor. The radiant with happiness evil was extremely pleased. At the same time, this anti-heroic act was generously rewarded. N-am mai întâmplat scădere pe cuvuială la castel. La ce e asta? Ce-i zic asta? Ce facem un portal de aici? Ha! Another city destroyed. You're so evil and cruel. Thanks, that's really nice of you. I despise you. Ah, careful now. Hate leads to the dark side. The strategically brilliant evil had eliminated all the dangers and made the dungeon a fairly safe place. Summoning the pit fiend should now be child's play. N-am mai iat asta. Payday. Tot bani. Power is Estoy- indescribable. Are controlată frena asta ca să... Cel puțin în stânga. Dreapta... Nu ăsta acum am drum pe aici. Ai puțin? I am even. Another graveyard. Excellent. Here we should be able to find the rest of the corpse dust. Get a move on, people! Loot those graves! My toenails are curling. Looting graves? How repulsive! Yeah, go share your moral outrage with someone who cares. The graveyard's ludicrous guards had been retired. Good thing for the gravedigger, who didn't have to go far this time. Grave digger, gold digger. Da. Unde mergeți, mă? Bă, vină mă pe aici. Nu se poate. Nu se poate, au. Deci, normal, asta ar fi fost ultima destinație. Adică, în teorie, practic, faci cum vrei. Mai pe așa ele să ce mai mor așa, că și arcași. Eu nu pot așa viață decât dacă mor. Și zombi. Hai, urcilor. Asta de 6. E două bubuială. The far-sighted evil had discovered a modest little centaur camp. Like any good, nature-loving being, the horrible evil immediately wanted to convert this area into a nature reserve. Of course, that meant that everything that was in the way had to go. Oh, those poor centaurs. Unfortunately, they had to die for the good of the greater evil. Cred că se mai înghesuie. Târziu. It was done. The last unicorn, the last centaur, had lost its toenail, which the eager evil quickly sacrificed to the hellhole. As it did so,
it realized that every centaur actually had 4 of the stupid things. Naturally, that would have made the job just a bit easier. But hey, outstanding intelligence was never an employment criterion for evil archvillains. Either way, the goal had been achieved. It was done. All of the required corpse dust had been sacrificed to the hellhole. The mastered this task evil patted itself on the back, right before it remembered the spiked metal gloves. Ouch. Finally, it was done. The last ingredient had been thrown into the hellhole. The victorious evil patted itself on the back in triumph. The hellhole began to bubble and make fart noises. Something in the middle whirled wildly, while it slowly grew. The sound that caused it could be seen as a demonic litany, but upon listening closer, one recognized a joyful whee! It was the pit fiend, who now emerged from the whirlpool with a wild laugh. Hai, că e destul de mare. Laugh. Oh. Mă așteptam să iasă un pitic. Okay. Prince of Darkness, obey my orders, and of course those of the absolute evil. You, mighty pit fiend, cruelest of the cruel. His name is Crowley. I beg your pardon? It says here in the script the pit fiend's name is Crowley. Not that it's important since he doesn't speak, but I just wanted to mention it. All right, Crowley. You, Crowley, will help us defeat Yaina Overproud. We will transform this world into an image of hell. Daughter, try to defeat your evilness. Nu-l văd. I still haven't given up on you. Fight it! Use all your willpower. Oh, Father, I'm still here. I'm trying. Well, now and then, at least. But my evil self won't let me talk about it. It refuses to hear my arguments and it doesn't care what you say. How often do I have to tell you? The pit fiend Crowley listened to Talia's inner quarrel and grumbled at Tanos' words. Non-residents of hell were so annoying. Tanos disappeared after the evil Talia's rant and tirade of insults. She then turned to Crowley. Come, pit fiend. I mean Crowley. Let's get that accursed magician. Oh, deci s-ar putea să mai avem, nu suntem așa de aproape de final pe cât credeam. Acum vedeam și câți inamici mai sunt. The storming of Doloran. Now that the leprous evil had won the pit fiend as an ally, it began preparations for the storming of Doloran. It was time for Yaina Overproud to die. Așa poți să mai tai foarte mult de stat pe live, vedeam ca să-l faci. Da, oricum, da, e chiar bine. Măcar am mai făcut încă un episod cu el, adică încă un live cu el, am mai făcut un nivel. Mai mult la ea m-am gândit când am zis episod. Se pare mai mult să zici că sunt așa pe episoade. E ca și când dacă te-ai uitat direct la el, pur și simplu, să nu fie așa cineva să facă live, doar gameplay, să se miști, gen tot așa, gameplay walkthrough, să tai secvențe, să lege puțin, joacă puțin, bam, imediat vine de cutscene-ul, aici că e serial, serios. Bun, o să las și eu live-ul ăsta aici, mulțumesc pentru atenția acordată și ne auzim data viitoare, pa, pa!